mit mächtiger Hand seine Gemeinde zurück in ihr Land, heim zu der Stätte der Reinheit so klar, aus der Verwirrung, worinnen sie war. Ehre sei Gott, wir singen aufs Neu. Ehre sei Gott für all seine Treu. Preiset Jehova mit himmlischem Klang, freudig in Zion mit süßem Gesang. Jesus nun rüstet zum heiligen Krieg, alle Erlösten und führt sie zum Sieg. Höret das fröhliche, siegreiche Lied, sehet die Schar, die nach Zion hinzieht. Ehre sei Gott, wir singen aufs Neu. Ehre sei Gott für all seine Treu. Preiset Jehova mit himmlischem Klang, freudig in Zion mit süßem Gesang. Jesus erbaute nur eine Gemeinde, vollkommen tadellos, heilig und rein. Doch durch des Feindes zerstörende Macht ging sie in Dunkel und finstere Nacht. Ehre sei Gott, wir singen aufs Neu. Ehre sei Gott für all seine Treu. Preiset Jehova mit himmlischem Klang, freudig in Zion mit süßem Gesang. Jesus nun sammelt am Ende der Zeit alle die Seinen, die Satan zerstreut. Freudig sie kehren nach Zion zurück, wo ihr erwartet ein ewiges Glück. Ehre sei Gott, wir singen aufs Neu. Ehre sei Gott für all seine Treu. Preiset Jehova mit himmlischem Klang, freudig in Zion mit süßem Gesang. Ehre sei Gott, wir singen aufs Neu. Ehre sei Gott für all seine Treu. Preiset Jehova mit himmlischem Klang, freudig in Zion mit süßem Gesang. Dragi frați și dragi surori, eu vă salut din toată inima mea în scumpul nume al Domnului nostru Iisus Hristos. Noi suntem astăzi adunați aici ca să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Chiar dacă fratele Frank nu mai este în mijlocul nostru, totuși cuvântul lui Dumnezeu încă este același. Toți aceia care sunt astăzi prezenți și toți aceia care sunt conectați online, voi cu toții sunteți bineveniți și vouă tuturor noi vă urăm binecuvântarea mare a lui Dumnezeu. Eu doresc ca să citesc un cuvânt din Isaia, capitolul 45, Isaia, capitolul 45, începând cu versetul 2. Eu însumi vreau să merg înaintea ta și să netezesc drumul greu de străbătut. Porțile de aram vreau să le sparg și zăvoarele de fier să le sfărâm. Vreau să-ți dau comorile ascunse în întuneric
și lucrurile de preț bine ascunse, ca să recunoști că eu, Domnul, Dumnezeul lui Israel, sunt Cel care te-am chemat pe numele Tău. De dragul robului meu Iacov și de dragul lui Israel, al alesului meu, te-am chemat pe numele și ți-am dat un nume de cinste, fără ca tu să mă fii cunoscut. Eu sunt Domnul și nu este altul. În afară de mine nu există niciun Dumnezeu. Eu te-am încins fără ca tu să mă fii cunoscut, ca să se recunoască de la răsăritul soarelui și de la apusul lui că în afară de mine nu există nici un Dumnezeu. Eu sunt Domnul și nu este altul. Eu întocmesc lumina și creez întunericul. Eu dau mântuire și creez nenorocirea. Eu, Domnul, fac toate acestea. Versetul 2, noi am citit, eu însumi vreau să merg înaintea ta. Da? Dragi frați și surori, Domnul, El va merge înaintea noastră și ne va conduce. El va merge înaintea noastră și să netezesc drumul greu de străbătut. El va îndepărta toate pietrele de poticnire, astfel încât tu să nu cazi, astfel ca tu să ai o cale pe care să umbli. Noi mulțumim Domnului, fiindcă El ne însoțește pe această cale, astfel ca noi să ajungem împreună cu El la țintă. În versetul 3 este scris, eu, Domnul Dumnezeul Israel, sunt Cel care te-am chemat pe numele Tău. Da? Dragi frați, dragi surori, nu tu, nu eu, nu noi l-am căutat pe Dumnezeu, ci El te-a căutat pe tine, El ne-a chemat pe numele nostru și noi suntem acum proprietatea Lui. Noi putem ca să ne numim copiii Lui. El a făgăduit-o. Și pentru aceasta dorim ca să-i mulțumim, să-L lăudăm și să-L proslăvim și să-i dăm toată cinstea. Și noi îi mulțumim Lui pentru totul ce a făcut El pe crucea de pe Golgota. El ne-a salvat, El ne-a vindecat și El ne-a pus pe această cale. Domnul să ne binecuvinteze pe toți și în după amiaza aceasta, când noi ascultăm cuvântul Lui. Deschidem inimile mele astfel încât cuvântul să aducă roade în inima mea și în inimile noastre. Haidem ca să ne rugăm. Credinciosul Domn, noi îți mulțumim, fiindcă Tu ne-ai chemat pe numele nostru, fiindcă noi putem ca să fim oile Tale. Tu, o Iisus, ai de grijă de noi. Tu ne dăruiești totul de ce avem nevoie peste cerințele și dorințele noastre. O, Iisus, eu îți mulțumesc. Cuvântul pe care noi l-am citit, că Tu mergi înaintea noastră, Tu ne însoțești pe calea pe care Tu ne-ai pus. Binecuvintează-ne, Iisus, pe această cale și ajută-ne ca și noi să fim o binecuvântare pentru alții. Îți mulțumim, o Iisus, fiindcă noi în după amiaza aceasta putem ca să ascultăm un cuvânt adevărat. Noi să ne deschidem inimile noastre, să ne deschidem urechile noastre, fiindcă cuvântul Tău este da și amin.
cuvântul tău este pentru noi viața. Și ție, credinciosului Domn, îți mulțumim și îți aducem laudă și slavă în veșnicie. Amin. Laude și mulțumiri Domnului. Eu m-am gândit la corusul cântecului Furtunile văjăiesc și cum se continuă? Vânturile bat. Nouă ne convine mai mult dacă vânturile bat decât când furtunile văjăiesc. Noi suntem bucuroși, fiindcă putem fi în acest loc ca să ne închinăm. Există pe acest pământ mult necaz și dacă noi auzim despre necazul tuturora sau citim necazurile acestea, uităm necazul nostru propriu. Aproape că uităm necazurile proprii. Aici este o scrisoare din Kassel, într-o familie, este glaucom și cataractă. Ei au un necaz mare. Noi câteodată avem impresia că noi nu o mai putem suporta. Doar dacă Dumnezeu vine și își împlinește dorința Lui cu noi. Noi trăim sub nivelul nostru duhovnicesc, mult sub privilegiul nostru pe care Dumnezeu ni le-a dăruit prin Hristos. Și eu sper că Dumnezeu va întări credința noastră și ne dăruiește curaj și siguranță, certitudine și totul de ce avem noi necesar, ca noi să nu ne uităm timizi sau sfioși și să fim întristați despre situațiile care sunt, ci să avem harul ca să ne încredem în Domnul, să așteptăm împlinirea cuvântului Său și prin credință să cerem, să cerem prin credință. Noi avem voie ca să cerem prin credință. Aceasta noi am auzit-o foarte clar în predica fratelui Brenem despre semnul. Dacă Dumnezeu este cu noi și așa cum a fost atunci cu poporul Israel, mielul a fost tăiat și atunci ei au avut o satisfacere completă. Nu mai era niciun fel de neliniște în casă. Afară, da. La egiptenii, da. Și la toți ceilalți, la fel. Dar acolo unde a fost tăiat mielul și sângele a fost uns pe stâlpii ușii, acolo nu mai era niciun fel de neliniște. Acolo era credință. Acolo era siguranță. Oamenii s-au așezat și au mâncat și au mulțumit Domnului, dar ei s-au pregătit ca să plece, fiindcă ceasul eliberării a sosit. Cu acel moment, în aceeași noapte, când mielul a fost tăiat, a venit și momentul ieșirii, eliberării, a venit întoarcerea, a venit mântuirea, binecuvântarea. Totul s-a descoperit în acea noapte în care mielul a fost tăiat în căsile israeliților. Până atunci, Moise a negociat cu Faraon odată, a doua oară și încă o dată și de fiecare dată tot din nou. Și au venit plăci peste egipteni, diferite plăci, dar nu a venit eliberarea, nu a venit încă chemarea afară. Apa s-a transformat în sânge, voi știți aceste 10 plăci care au avut loc acolo, dar nu s-a întâmplat nicio eliberare. Semnele și minuni s-au întâmplat, dar abia după ce a fost tăiat mielul. Ceea ce a cerut Dumnezeu, abia după aceea s-a întâmplat. Sângele a fost pus pe stâlpii ușii și acest înger al morții trebuia ca să treacă pe lângă căsile lor, nu avea nici un drept ca să se atingă de aceia care au fost ascultători de Dumnezeu. Și voi vă dați seama foarte bine, nu tu făcutare, ci mielul. Sângele mielului. Noi credem din toate inimile noastre că noi suntem sub
ocrotirea sângelui mielului lui Dumnezeu. Satana nu are nici voie ca să se atingă de noi. Un om care, într-un mod conștient, stă prin credință, sub sângele mielului în prezența lui Dumnezeu, prin ascultarea față de cuvântul lui, într-un astfel de om, dușmanul și-a pierdut tot dreptul. El poate să fie furios și să dezlege tot iadul, dar nu poate dăuna sufletului nimănui, fiindcă sângele mielului a curs și noi am fost răscumpărați. Eu cred că au mai fost și mai multe necazuri pe care eu nu le am la îndemână, dar au mai fost dorințe de rugăciuni. O soră a mai sunat. Noi am spus oamenilor că noi ne vom ruga pentru ei. De ce nu o facem imediat? Noi citim de prima dată un cuvânt, astfel ca noi să avem credința necesară care este nevoie pentru o rugăciune. O rugăciune fără credință constă doar din niște cuvinte. O rugăciune prin credință este constituită din puterea lui Dumnezeu, care eliberează, care lucrează, care se descoperă, fiindcă noi credem. Deci, noi ne rugăm și credem. Bineînțeles, eu n-am avut de gând ca să citesc acest cuvânt, dar totuși este potrivit ca să citim acest cuvânt. Noi începem cu Marcu, capitolul 11, și vom fi mulțumiți, sau foarte mulțumiți cu acest versete, cu acest conținut din aceste versete. Începem cu versetul 22. Iisus le-a răspuns: aveți credință în Dumnezeu. Adevărat vă spun, cine zice muntelui de acolo, ridică-te și aruncă-te în mare, și nu se îndoiește în inima lui, ci crede că ceea ce rostește se va împlini, aceluia i se va și împlini. De aceea vă spun, orice lucru cereți în rugăciune, doar să credeți că într-adevăr l-ați primit și astfel vi se va și da. Noi deseori am auzit aceste cuvinte, dar le-am și înțeles. Am avut noi harul lui Dumnezeu ca să lucrăm conform acestor cuvinte, să credem ceea ce cerem noi de la Dumnezeu, că ne este și dat deja prin harul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, că noi am fost ascultați de Dumnezeu și că Dumnezeu deja a și răspuns. Prin aceasta, El este cinstit și proslăvit, prin faptul că El își confirmă cuvântul Lui. Acest cuvânt noi dorim ca să-l păstrăm în inimile noastre și în fața ochilor noștri și să aducem toate rugăciunile și dorințele de rugăciune în fața Domnului. Haidem ca să ne ridicăm. Tată Ceresc, noi venim în fața Ta cea sfântă, o Dumnezeule. Noi stăm pe terenul credinței, pe terenul victoriei de pe Golgota. Credinciosul Domn, Tu ne-ai dăruit cuvântul Tău, Tu la început ai dăruit adunării Tale la început totul, toată plinătatea, toată puterea, toate darurile, toate roadele, toate binecuvântările,
nu a lipsit absolut nimic. Noi am citit și am auzit despre restituirea. O, Doamne, toate lipsele trebuie ca să fie eliminate. Credinciosul Dumnezeu, noi venim acum așa cum suntem și noi îți aducem pe toți acești oameni, pe toți frații și toate surorile noastre, cei care locuiesc aproape și cei care locuiesc de departe. Ei ne-au scris, au sunat la telefon și personal au spus-o. Și ei așteaptă ca în seara aceasta să fie dat un răspuns din cer. O, credinciosul Dumnezeu, noi credem că Tu ești prezent, noi credem că Tu asculți, noi credem că Tu răspunzi și noi îți aducem pe toate aceste rugăciuni și aceste dorințe de rugăciuni. Credinciosul Domn, dăruiește-ne acum credința necesară ca noi să o primim, că Tu ai dat-o deja, Tu ai ascultat-o deja, ai vindecat deja, ai salvat deja, ai eliberat deja. Credinciosul Domn, într-un mod special, noi ne gândim la sora noastră în necazul ei. Credinciosul Dumnezeu, acolo nu este suficient o compasiune, ci, o, Doamne, noi dorim ca puterea Ta să se descopere, astfel încât puterea Satanei să fie eliminată, această soră să fie eliberată, să fie binecuvântată și să fie vindecată complet. Credinciosul Dumnezeu, Ție-ți aducem slava și cinste, laudă și închinare. O, Doamne, Tu să dăruiești o astfel de atmosferă de credință, o, Dumnezeule, astfel încât noi, ca dintr-o singură gură, să ne putem ruga Ție, să Te credem pe Tine, că Tu vei răspunde. Aleluia, aleluia, numelui Tău celui sfânt și minunat. O, credinciosul Dumnezeu, noi îți mulțumim, fiindcă Tu ne-ai ascultat. Noi îți mulțumim, fiindcă Tu ai răspuns. Iubitul Domn, Tu ai întins brațul Tău cel puternic și Tu ai întărit credința acelora care au dorit rugăciune și ai întărit și credința noastră și ai permis ca această credință să vină în fața tronului Tău împreună cu toate rugăciunile noastre și ai permis ca noi să găsim har în prezența Ta. O, mielul scump al lui Dumnezeu, noi ne punem sub ocrotirea sângelui Tău. Credinciosul Domn, noi îți mulțumim, fiindcă Tu ne-ai răscumpărat, fiindcă noi am devenit proprietatea Ta. O, Doamne, noi dorim ca să fim pregătiți, ca să plecăm, să ieșim afară și să vedem semnele Tale și minunile Tale. O, Doamne, dăruiește-ne totul de ce avem noi nevoie, astfel încât Tu să fii proslăvit și toate neajunsurile noastre să fie îndepărtate. Noi dorim ca să-ți mulțumim pentru aceasta, fiindcă noi nu am adus un foc străin pe altarul Tău. Credinciosul Dumnezeu, noi dorim ca să Te vedem pe Tine cum lucrezi, noi să vedem cum cuvântul Tău este confirmat, făgăduințele Tale să fie împlinite, Tu să umbli ca cel viu, ca cel înviat în mijlocul poporului Tău. Tu cunoști și toate necazurile din mijlocul nostru, toate dorințele de rugăciune. O, Doamne, cât timp să mai ezităm să șovăim ca să credem tot cuvântul Tău, cât timp să stăm deoparte și să vedem ceea ce face dușmanul. O, Doamne, dăruiește-ne harul Tău ca în scurt timp noi să vedem că Tu ești îndurător față de poporul Tău și Tu te descoperi în mijlocul lor. Ție, Dumnezeului Atotputernic, care prin Iisus Hristos ai devenit Tatăl nostru, Ție îți aducem mulțumire, slavă, laudă și închinare în vecii vecilor. Amin.
Amin. Amin. Laude și mulțumiri Domnului. Mie mi-a fost dată o foaie de hârtie când eram deja aici în față și aici este exprimată dorința, ai putea să vorbești în seara aceasta despre tema apariția potrivnicului înaintea revenirii Domnului, din 2 Tesaloniceni 2. Aceasta este posibil. Este una dintre temele cele mai grele, una dintre cele mai importante, una dintre cele mai actuale teme pe care noi am putea să le posedăm sau să le tratăm. Eu sper doar ca toți să aibă un folos. În esență, există teme de învățătură, există teme profetice, teme evanghelistice, poți ca să tratezi și să asculți niște pilde, dar întrebarea este, noi, ca copii al lui Dumnezeu, care este și în ce constă folosul cel mai mare pentru noi? Celor necredincioși trebuie să le fie vestit un cuvânt evanghelistic. Învățătura este coloana vertebrală a unei adunări. Dacă o adunare nu primește o învățătură biblică, atunci nu posedă un nivel, nu posedă o temenicie necesară. Aceste lucruri sunt necesare și aspectul profetic este de asemenea necesar. Cine nu posedă cuvântul profetic și descoperirea lui, nu posedă privirea de ansamblu despre ceea ce are Dumnezeu de gând în planul său și, în special, nu posedă orientarea pentru acest timp. Înainte ca noi să intrăm în privirea cuvântului lui Dumnezeu, foarte pe scurt, și după aceea noi dorim ca să ne rugăm și noi dorim ca să ne rugăm în așa mod, astfel încât mulți să aibă posibilitatea să se roage, astfel încât fiecare să spună doar tema lui cea mai importantă, fără nicio introducere și încheiere, fiindcă noi acum suntem într-o adunare. Acasă, fiecare poate să se roage cu introducere și cu încheiere, așa cum îi se cuvine sau cum îi este dat. Dar eu am impresia ca într-o oră de rugăciune să se roage mulți, să aibă posibilitatea să se roage mulți și surorile să se roage. Noi în adunări, ele nu prea au posibilitatea aceasta și când să-și atingă Dumnezeu ținta Lui cu noi, când să se descopere, credeți-mă, El se descoperă acolo unde cuvântul Lui este vestit, unde este ascultat prin credință, dar și acolo unde oamenii îi mulțumesc Lui, din toate inimile Lui îi mulțumesc Lui, fiindcă El vorbește cu noi și ne dăruiește totul ce a făgăduit El. Acum, noi vom avea o scurtă privire a cuvântului. Voi știți, eu am de gând și eu cred că este aceasta în voia lui Dumnezeu, ca să scriu ambele lucruri. Cine este Hristos și despre Antichristul. Cine este și El. Și eu, deseori am spus-o deja, aceste două lucruri sunt așa de fundamental diferite și în opoziție. Cine dorește ca să recunoască pe Antichristul, trebuie ca să fie recunoscut pe Hristos. Cine ghicește într-o parte, ghicește și într-o partea cealaltă. Cine este într-o parte în întuneric, este și în întuneric în partea cealaltă. Ambele sunt opuse una cealaltă, cum este ziua și noapte. Cine nu vede una, nu va putea ca să vadă și cealaltă. Eu o voi dovedi că originea lui Hristos este în Dumnezeu și eu o voi dovedi că originea Antichristului merge în Satan. Acest răspuns noi îl găsim
în cuvântul lui Dumnezeu. Eu nu trebuie ca să o caut, ci este aici. Eu vă pot citi din profeți că Luceafărul a fost așa de frumos decorat cum este Antichristul astăzi, cu mărgăritare și pietre prețioase, cu aur și cu tot restul. Ați citit-o deja. Este scris totul în cuvântul lui Dumnezeu, că Luceafărul, deja în grădina Eden, a venit cu toată frumusețea lui, decorat, așa cum noi îl vedem la Antichristul de acum. Dar aici este vorba despre 2 Tesaloniceni 2 și nimeni nu s-a referit mai des decât Martin Luther la acest verset biblic în legătură cu Antichristul. Este de mirat, fie că citim în profetul Daniel sau indiferent unde a găsit Luther un cuvânt, el a făcut această legătură și a găsit urmele Antichristului. El le-a găsit, ci le-a și descoperit. Noi trăim într-un timp în care totul este cumva legat una de cealaltă, dar profetul Amos este acela care a întrebat cum pot merge 2 împreună doar dacă sunt ei în acord. Și cuvântul lui Dumnezeu spune cum se potrivește Hristos cu Belial, ce are în comun lumina și întunericul, ce are în comun slujba dumnezeiască și idolatria. Una o exclude pe cealaltă. Aceasta noi, cu ajutorul lui Dumnezeu, o vom privi în mod separat. Nu știu pentru cine este așa de important această întrebare, ca noi să vorbim despre aceasta, dar aici sunt scrise multe lucruri. Aici este scris despre ziua Domnului, în 2 Tesaloniceni 2, și cu unirea noastră cu El, și după aceea este scris și despre Antichristul și despre bărbatul păcatului și fără de legii și așa mai departe, dar este foarte dificil ca să vorbim despre aceste lucruri. Haidem ca să citim primul verset din 2 Tesaloniceni 2:1. În ce privește venirea Domnului nostru Iisus Hristos și unirea noastră cu El, vă rugăm, iubiți frați. Din acest cuvânt reiese evident și clar că este adresat unor oameni care trăiesc pe pământ înaintea răpirii. Am înregistrat cu toții aceasta. Aici este vorba, eu citesc încă o dată versetul, în ce privește venirea Domnului nostru Isus sau revenirea Domnului nostru Isus Hristos și unirea noastră cu El sau răpirea, vă rugăm, iubiți frați. Voi trebuie ca să luați acest cuvânt și să-l priviți în legătură cu 1 Tesaloniceni 4 și Tesaloniceni 5, se continuă în 2 Tesaloniceni cu această temă. Noi citim în 1 Tesaloniceni 4, 17, apoi noi cei care încă trăim și care vom fi rămas, vom fi răpiți împreună cu ei pe nor, ca să-L întâmpinăm pe Domnul în văzduh și apoi vom fi totdeauna uniți cu Domnul. Mângâiați-vă, deci, unii pe alții cu aceste cuvinte. Aici, în 1 Tesaloniceni 4, este descrisă ordinea cum se vor întâmpla toate până când vom avea o întâlnire cu Domnul nostru în văzduh. După aceea, în capitolul 5 începe, dar în ceea ce privește timpul și ceasul, nu aveți nevoie, dragi frați, să vi se scrie nicio învățătură, căci voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului vine așa ca un hoț noaptea.
Nu putem ca să intrăm mult mai mult în aceste detalii, doar fiindcă aici este scris încă o dată despre ziua Domnului și mai înainte despre răpirea. De aceea noi dorim ca să o privim și să o ordonăm un pic, dar este de fapt ordonat. În 2 Tesaloniceni 2:2, să nu vă lăsați așa de ușor tulburați din gândirea voastră liniștită și să nu vă înspăimântați de nimic, nici de vreo descoperire a Duhului, nici de vreo vorbă sau de vreo epistolă care se pretinde ca venind de la noi, cum că ziua Domnului ar fi venit deja. Noi cu toții știm care este ziua Domnului. Ziua Domnului începe cu acel moment în care mireasa Domnului este luată de pe acest pământ. Și ziua Domnului cuprinde timpul cu necazul cel mare, cupe ale mâniei divine, judecățile trâmbițelor și totul ce este cuprins în perioada între răpirea și începutul mileniului păcii. Aceasta este ordonat aici foarte corect. Important este în această legătură ca și acest lucru noi să-l luăm în serios. Să nu vă lăsați înșelați de nimeni în vreun fel. Câți în ultimii ani au fost atrași în agitații rele. Ziua Domnului a venit deja, Hristos a venit deja, până atunci și atunci totul va fi trecut. Și de fiecare dată agitații noi în toate țările, nu doar aici, în țara noastră. Să nu vă lăsați așa de ușor tulburați din gândirea voastră liniștită și să nu vă înspăimântați de nimic, nici de vreo descoperire a Duhului, nici de vreo vorbă sau de vreo epistolă care se pretinde ca venind de la noi, cum că ziua Domnului ar fi venit deja. În versetul 3, să nu vă lăsați înșelați de nimeni în vreun fel, căci mai întâi trebuie să aibă loc lepădarea de credință și să se arate omul fără de legii, fiul pierzării, potrivnicul care se înalță mai presus de tot ce se numește Dumnezeu sau de ce este vrednic de închinare, încât se va așeza chiar și în templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. Despre aceste lucruri noi nu trebuie ca să avem o descoperire deosebită. Există doar un singur om pe acest pământ care se ridică peste toate. Există unul singur că este vocea lui Dumnezeu pe acest pământ. Este doar unul singur care susține că este locsitorul lui Iisus Hristos pe pământ. Este unul singur care pretinde că poate ca să ierte păcatele celor vii și celor morți. Dar cine va ierta păcatele lui? Lucrurile acestea sunt foarte clare și descrise clar, astfel încât că nu mai este nevoie ca să ghicim. Și Pavel scrie către Corinteni, și dacă mesajul de mântuire propovăduit de noi este totuși învăluit, el este învăluit doar pentru cei ce se pierd. Aceia care merg în jos, pentru ei este învăluit, dar pentru cei care merg în sus, lor le este descoperit, altfel nu merge. Dacă Hristos este în noi, atunci Antichristul ne este arătat foarte clar. Aceste lucruri sunt într-o contradicție mare. Noi nu dorim ca să ne pregătim pentru o lovitură, ci noi o știm că este Duhul lui Dumnezeu în noi. Noi dorim ca să urăm tuturor oamenilor toate cele bune. Dacă există niște oameni că chiar și diavolul va fi mântuit, dacă Dumnezeu l-ar fi hotărât pentru așa ceva, dar Dumnezeu nu l-a hotărât pentru ca să fie mântuit. Și în Biblie este scris că va fi aruncat în lacul sau în iazul de foc și așa se va întâmpla.
dragostea lui Dumnezeu este în limitele cuvântului lui Dumnezeu și de asemenea și harul lui Dumnezeu. Nu poți ca să treci peste orice măsură și susții că mai ești în Dumnezeu. În Dumnezeu ești în atâta timp cât ești în cadrul cuvântului sau în limitele cuvântului lui Dumnezeu. Dacă ai trecut aceste limite, nu mai ești în cuvânt, nu mai ești în Dumnezeu. Aici este vorba despre căderea aceasta mare. Ar fi zadarnic dacă noi am fi de părerea că acestea ar fi doar bisericile aceste înființate care au deviat de la cuvântul lui Dumnezeu. Nu este necesar ca noi să mergem așa de mult în trecut. Este suficient dacă noi ne uităm în jurul nostru și ne amintim și de cuvântul. Așadar, cel care crede că stă neclintit să aibă de grijă să nu cadă. Dacă noi auzim toate erorile care există în rândurile noastre, eu intenționat spun în rândurile noastre, eu atunci nu mă mir, chiar dacă doare, dar dacă fratele Branham a spus, dacă adunarea penticostală continuă în acest mod încă 100 de ani, atunci ea va fi mai rea decât este Biserica Catolică. Dacă eu mă gândesc ce a ieșit și ce a fost făcut din acest mesaj, niște răstălmăciri, ce a făcut și vestit și a fost adus la lumină, este pur și simplu incredibil. Nu este necesar să mergem prea departe. Faptele acestea sunt așa de importante acum înaintea revenirii Domnului, înainte ca noi să fim uniți cu El la răpirea. Și dacă cineva susține că Hristos s-a coborât aici pe acest pământ și umblă pe acest pământ, un astfel de om este un mincinos. Hristos s-a coborât prin Duhul în ziua 50-zecimii în adunarea sa și în acest mod El este și lucrează pe acest pământ prin Duhul. El personal rămâne mijlocitorul, avocatul, până când și ultimul a intrat și abia atunci El va părăsi tronul de har. Foarte clar, eu vă pot arăta din cartea Peceților că noi acum trăim încă în pecetea a patra. Pecetea a patra include toată perioada adunării din Laodiceea până la sfârșit. Și pecetea a cincea se referă la iudei. Pecetea a șasea la necazul cel mare după răpirea. Și pecetea a șaptea este sfârșitul tuturor lucrurilor și trecerea în mileniul păcii. Așa o putem reciti în Cartea Peceților. Deci, niciun fel de neclarități sunt necesare după ce Dumnezeu a dăruit claritatea prin cuvântul Său. Dar dacă noi auzim lucrurile acestea și eu nu sunt printre aceia care dau mai departe ceea ce este auzit, dar eu zâmbesc un pic, cu toate că este o situație foarte, foarte serioasă. Eu sunt ultimul care aflu deseori unele lucruri, dar în orice caz, eu am auzit de la cineva că fratele Branham ar fi spus, în Germania va lumina o lumină strălucitoare acolo unde sunt brazii negri. Eu zâmbesc acum un pic, dar lucrul acesta nu este de râs. Ce prostie, ce absurditate! Eu n-am o memorie prea bună, dar am primit un har din partea lui Dumnezeu. Eu am ascultat toate predicele fratelui Branham din anii 60 și eu nu le-am auzit doar o singură dată. Nu există nicio predică pe care eu să o fi ascultat mai puțin de 3 ori, cele mai multe de 5 ori sau mai mult. Dacă unele lucruri care mi-au fost spuse ieri nu le mai știu mâine, aceasta este posibil. Dar din predici,
acolo eu îmi permit să susțin că eu știu foarte exact ce a fost spus în predici, fiindcă am ascultat foarte atent. Dar dați-vă seama, cu astfel de lucruri, oamenii sunt influențați, impresionați și după aceea ei văd unde brazii în întuneric sunt negri, atunci toți sunt mulțumiți. Nu, și iarăși nu. Lucrul acesta este de necrezut cât de mult pot oamenii ca să devieze. Nu fiți supărați pe mine dacă păstrez denumirea pentru acești oameni pentru mine și nu spun ce gândesc eu despre astfel de oameni. Ei sunt niște seducători și trișori care nu au nimica de a face cu împărăția lui Dumnezeu. Ei sunt acei oameni la care se referă cuvântul lui Dumnezeu. Chiar însuși Domnul nostru a spus-o. Toate prilejurile de păcătuire vor fi luate din împărăția lui Dumnezeu. Într-o bună zi trebuie să fie așa de departe ca toți aceia care sunt un prilej de păcătuire în împărăția lui Dumnezeu și pun o piatră de poticnire pe calea poporului lui Dumnezeu să fie îndepărtați. Așa nu poate merge până la sfârșit, fiindcă are exista tot timpul încolo și încoace, și când există un încolo și încoace, unde rămâne unanimitatea în Duhul, legătura cu Dumnezeu și între noi, nu și iarăși nu. Așa nu se poate. Trebuie ca să vină ceva prin care Dumnezeu să depună mărturie. Unde va fi adevărul lui și unde este El, El se poate descoperi și se poate uni doar cu adevărul. Dumnezeu nu îl puteți pune împreună cu altceva decât cu cuvântul lui, cu adevărul lui. Cuvântul lui este adevărul. Acolo se despart toate duhurile. Și dacă noi cu toată seriozitatea citim predicile și le și traducem și este scris după aceea cine nu crede, un singur cuvânt al lui Dumnezeu este vinovat de totul ce a spus Domnul. Și câți sunt care nu sunt de acord ca să creadă ceea ce a spus Dumnezeu și să creadă că Domnul a hotărât niște oameni prin care a vorbit El și încă vorbește. Eu nu doresc ca să arăt înspre mine, dar noi cu toții credem că fratele Branham a fost un bărbat trimis de Dumnezeu. Și eu cred prin toată convingerea mea că înțeleg și învăț corect fiecare cuvânt cu ajutorul Scripturii pe care l-a vestit El. Cine mă poate învinovăți că aceasta nu este cazul, acela să o facă și eu îi voi mulțumi din toată inima. Eu nu sunt interesat ca să am eu dreptate și nimeni dintre noi să fie interesat ca el să aibă dreptate. Doar unul singur are dreptate și acesta este Dumnezeu. Și Dumnezeu nu ni se va alătura nouă niciodată, ci noi trebuie ca să-i dăm lui dreptate. Numai așa putem ca să înaintăm noi cu El. Să nu vă lăsați înșelați de nimeni în vreun fel, căci mai întâi trebuie să aibă loc lepădarea de credință și să se arate omul fără de legi, fiul pierzării. În profetul Daniel, nu știu dacă găsesc imediat acest loc, acolo este scris despre acel bărbat care se va ridica peste Dumnezeul Dumnezeilor și va schimba legea și vremurile sărbătorilor. Ar trebui ca să fie scris undeva în capitolul 7. Noi îl vom găsi imediat acest verset. Eu nu am fost pregătit pentru această temă. Eu caut acum în capitolul 11, începând cu 3:6, dar nu este versetul căutat. Căutați voi acest cuvânt din profetul Daniel, că avem o Biblie acum, unde el se va ridica peste Dumnezeul Dumnezeilor și va schimba legea și vremurile sărbătorilor. Daniel 7, bineînțeles.
Aici este scris în Daniel 7:25. El va ține cuvântări trufașe împotriva celui preanalt și îi va asupri pe sfinții celui preanalt și va căuta să schimbe vremurile sărbătorilor și legea. Iar ei vor fi dați în puterea lui 1 an și 2 ani și jumătate de an. Acest cuvânt se referă la ultimile 3 ani și jumătate din timpul de necaz, care va veni peste Israel. Despre acestea noi nu vorbim prea bucuros, fiindcă acest popor a suferit deja așa de mult. Cel mai bucuros noi am fi dorit ca să spunem, nu mai vine nimic. Dar închipuiți-vă ce este scris aici. Pentru următoarele versete aș fi dorit să am Biblia veche a lui Luther, în Daniel 11, începând cu 36. Regele va lucra după bunul său plac, se va preînălța și se va crede mai mare decât orice Dumnezeu, va vorbi lucruri nemai auzite împotriva Dumnezeului, Dumnezeilor și va izbuti până se va umple măsura mâniei, căci ce este hotărât se va împlini. Nu va ține seama nici de Dumnezeii părinților săi, nici de Dumnezeul îndrăgit de femeie și nu va lua aminte la niciun alt Dumnezeu, ci se va înălța pe sine mai presus de toți. Am vrut ca să mai citesc și încă un verset, dar citesc doar ultima parte din versetul 38. Îl va cinsti cu aur, argint, pietre prețioase și lucruri de mare preț. Unde avem așa de mult aur, pietre prețioase și lucruri? Noi doar putem ca să o citim în profetul Ezechiel, trebuie ca să fie scris în capitolul 28, unde Luciferul le-au fost date aceste lucruri foarte frumoase. Ezechiel 28, versetul 13. Te aflai în Eden, în grădina lui Dumnezeu. Tot felul de pietre prețioase îți acopereau veșmântul, corneul, topaz și iaspis, crisolit, beril, onix, safir, rubin, smaragd, iar marginile tale și podoabele de pe tine erau de aur. Ele ți-au fost puse în ziua în care ai fost creat. Această descriere, dacă o citești mai dinainte, nu există nicio descriere mai frumoasă și mai bună decât acea din Ezechiel 28. Cel mai bine citim și de la versetul 1. Apoi cuvântul Domnului a venit la mine astfel: Fiul omului, spune-i prințului Tirului, așa a vorbit Domnul Dumnezeu, pentru că gândul tău a vrut să se înalțe mai sus și ai spus, eu sunt un Dumnezeu, locuiesc pe scaunul Dumnezeilor în mijlocul mării, în vreme ce tu ești doar un om și niciun Dumnezeu, și pentru că tu în inima ta te-ai crezut ca un Dumnezeu. Bineînțeles că ești mai înțelept decât Daniel. Bineînțeles, este vorba despre Satana. Nimic ascuns nu este întunecat pentru tine. Și după aceea, cine continuă lucrul acesta și cu negustoriile și cu negoțul și așa mai departe, și citește în Apocalipsa 17-18, negustorii care fac negoț cu aceste locuri și s-au îmbogățit pe urma ei. Satan a fost în diferiți împărați și i-a posedat până când a putut să fie încarnat într-un bărbat. Și aici n-ar trebui să mai existe neclarități la cineva care poartă descoperirea lui Dumnezeu în inima lui. Ferice de acel om care citește cuvântul și căruia îi este descoperit prin Duhul Sfânt.
când citim noi acestea și o supărare dumnezească vine peste noi, atunci aceasta nu este din cauza că suntem supărați pe un om, nu, și iarăși nu, ci fiindcă așa de mulți nu citesc cuvântul lui Dumnezeu și aceia care îl citesc nu posedă descoperirea. Și aceștia sunt toți aceia care n-au recunoscut că Dumnezeu are o perioadă profetică pentru acest timp și cuvântul lui Dumnezeu a fost trimis doar profeților. Cei mai mulți nu știu unde locuiește Dumnezeu și care este numele Lui și ce dorește El și trec pe lângă ceea ce a vorbit Dumnezeu realmente. Cine poate scăpa în acest timp? Cine va fi pregătit sau cine poate ca să fie pregătit? Niște oameni care nu intră în turma aceasta mare sub un supracap sau aceia care permit ca să fie chemați afară. Tu, poporul meu, ieșiți afară, despărțiți-vă de ei și nu vă atingeți de nimica necurat. Astăzi este spus tuturora, intrați cu toții, uitați, dar unde se intră? Uniți-vă, uniți, dar cu cine să se unească? Uniți-vă, dar cu cine? Cu cine? Hristos este capul adunării. Și toți aceia care sunt botezați prin Duhul în trupul lui Hristos sunt supuși capului. Și toți aceia care îl recunosc pe Hristos ca capul trupului trebuie să se elibereze de un supracap sau un întâi stătător cu o singură scuturare. Ce să facem noi cu un supracap? Nouă ne ajunge capul trupului. Eu nu știu exact cine a dorit ca să aibă acest răspuns, dar nimic nu este mai clar decât acest verset biblic în legătură cu toate celelalte versete biblice. Și așa cum Hristos are multe denumiri, Fiul lui Dumnezeu, profetul, Fiul omului, robul, împăratul, tot astfel este aici și cu acest adversar, cu acest dușman. El este acel fără de lege, este anticristul, este profetul fals, el este mult. El este acela cel ce se înalță peste tot ce este Dumnezeu și slujba dumnezeiască. Dar toate aceste denumiri se referă întotdeauna la aceeași persoană, în fiecare situație. În versetul 9 este scris, adică pe acela a cărui venire se va face cunoscută ca lucrare a Satanei. Lucrarea Domnului nostru a fost lucrarea lui Dumnezeu. Mântuitorul nostru a putut ca să spună, nu eu fac lucrările acestea, ci Tatăl, care locuiește în mine. El face lucrările sale. Dar aici este cineva prin care Satana își face lucrările lui. Ferice de acei oameni care poate ca să vadă și să înțeleagă aceasta. Bineînțeles, el are o aparență foarte mare, prin tot felul de puteri, semne și minuni ale minciunii. Nu este confirmarea cuvântului lui Dumnezeu. Acolo n-a fost niciodată niciun fel de vindecare. În urmă, când împărăteasa din Belgia s-a dus acolo, fiindcă ea a fost stearpă și astăzi este stearpă. Acolo poate să meargă cine vrea, dar cine este roditor se întoarce stearpă de acolo. Lucrul acesta este un lucru foarte serios. Dumnezeu are doar un canal dumnezeiesc și acesta este cuvântul lui cel Sfânt. Are un singur Duh și acesta este Duhul lui cel Sfânt și acela este întotdeauna legat cu cuvântul lui Dumnezeu și tot restul este ca și cum se desparte apa de un de lemn, tot astfel și noi trebuie ca să respingem totul ce vine din partea cealaltă. Dumnezeu ne-a hotărât să ne luptăm pentru adevăr și dacă este necesar să ne dăm și viața noastră și de aceea diavolul are o mânie așa de mare, dacă ar putea, ne-ar omorâ mai repede decât a hotărât-o Dumnezeu. Dar Dumnezeu ne va dărui timpul necesar ca să prezentăm toate aceste adevăruri biblice, indiferent de pierderi, astfel încât toți să mai aibă încă o dată ultima șansă.
aș putea ca să mergem înapoi până la sămânța șarpelui, până la Cain și să arăt cum din toată linia lui Cain au ieșit toți oamenii aceștia, Nimrod, care a vrut ca să unească pe toți sub un cap. Toți i-au plătit tribut și ei au zidit turnul din Babel și Dumnezeu a atins acest turn și era acolo o confuzie de limbaj și ei au vrut să meargă în sus. Unde să meargă? Dumnezeu ne ia în sus. El trebuia ca să vină la noi, astfel încât noi să putem fi luați sus prin El. Și după aceea le vedem și de la Cain și de la Abel, pretutindeni lucrurile acestea și în Testamentul Vechi, până la Isus și Iuda și după aceea la Hristos și Anticristul. Dar pe El, Domnul, când va reveni la așezarea mileniului păcii, îl va nimici cu suflarea gurii sale și îl va prăpădi prin arătarea venirii sale. Astfel este scris. Dar eu sper că noi am spus suficient despre această temă. Și eu sper de asemenea ca noi să devenim mai mulțumitori în inimile noastre pentru descoperirea lui Iisus Hristos, Domnului nostru. Fără această descoperire dumnezeiască, noi rămânem în întuneric, pipăim în stânga și în dreapta și nu găsim nicăieri drumul. Dar prin harul lui Dumnezeu, Domnul ne va ajuta, pentru că nu și-au însușit dragostea pentru adevăr ca să dobândească salvarea. Și din această pricină Dumnezeu le trimite o rătăcire puternică, pentru ca ei să dea crezare minciunii. Căci trebuie să fie supuși judecății toți care nu au dat crezare adevărului, ci au găsit plăcere în nedreptate. Câteodată oamenii nu mă pot înțelege, dar în acel moment în care eu observ că o învățătură vine din Roma, atunci s-a terminat cu învățatul și atunci aceasta trebuie să fie scoasă cu toate rădăcinile. Atunci nu mai este posibilă nicio compunere sau interpretare. Atunci totul s-a terminat. Nimeni nu poate cere de la noi ca să amestecăm din nou. Nimeni nu poate cere de la noi ca să trecem pe lângă adevărurile și descoperirile lui Dumnezeu. Pentru acest scop Dumnezeu nu le-a dat. El le-a dat ca noi să recunoaștem adevărul și adevărul să ne elibereze. Și noi, după aceea, noi să fim fondați, zidiți în acest adevăr dumnezeiesc. Acesta este lotul nostru, nu doar să vorbim despre el, ci să spunem, avem mesajul. Eu vă spun adevărul. Astăzi există mulți care spun, da, noi credem în neprihănirea. Bine, în timpul lui Luther, atunci neprihănirea nu era o învățătură, ci era o vestire a cuvântului lui Dumnezeu și oamenii au trăit-o. În timpul lui Wesley, sfințirea nu era o învățătură despre care se certau oamenii, ci era o vestire și oamenii au trăit-o. Și în trezirea pentecostală aceasta nu a fost o învățătură despre botezul cu Duhul Sfânt, ci era trăirea. Dar astăzi pretutindeni este învățătură. Dar unde sunt trăirile? Dar acesta este lucru important. O învățătură despre neprihănirea nu te va mântui și învățătura despre sfințirea nu te va mântui sau învățătura despre Duhul Sfânt nu te va mântui, ci trăirile acestea noi trebuie ca să le avem. Că învățătura ne ajută ca noi să-L putem trăi pe Dumnezeu, este corect, dar noi trebuie ca să avem trăirile așa cum a făgăduit El. Eu am o încredere mare față de Dumnezeul meu, chiar dacă eu deseori sunt la pământ și nu mai știu cum să se continue totul. Totuși, eu am o încredere absolută că Dumnezeu va desăvârși lucrarea Lui începută. Eu știu, la fel de sigur precum trăiește Dumnezeu, așa este și cuvântul Lui în inima mea, în sufletul meu și în Duhul meu. Și pentru acest cuvânt eu trăiesc și mor pentru el și eu sper că noi cu toții credem din toate inimile noastre și ca să facem curat în gândurile noastre, în inimile noastre, toate ideologii și moduri de gândire care nu sunt din Scriptură și conform Scripturii, să ne eliberăm de ele. O altă modalitate nu există. Eu pot ca să vă dovedesc din Sfânta Scriptură și din istoria bisericilor că toți și-au luat tradițiile și le-au luat din
din trecut în prezent, dar ce a fost? Ei au recunoscut lucruri noi, dar au adus și au mestecat și lucrurile vechi și așa s-a continuat și s-a continuat. Dar acum s-a terminat cu totul. Acum Dumnezeu va face ceva nou în mijlocul poporului său, fără niciun fel de amestec. Doar o vestire curată, trăiri curate cu Dumnezeu, așa cum El ni le-a făgăduit în cuvântul Lui. Putem noi să credem aceasta că Dumnezeu nu și-a făcut acest efort sau această osteneală cu noi, că totul are un sens și un scop, ca la sfârșit să aibă o mireasă care este cuvânt din cuvântul Lui, Duh din Duhul Lui, viață din viața Lui, care este din același material cum este și El, așa cum este El, astfel ca noi să ne potrivim cu El și să fim aduși la El în acea zi, când El va reveni și să ne ia acasă. Prin harul Său vom fi și noi de față. Amin. Zünde an Feuer, Herr, im Herzen mir, hell mög es brennen, lieber Heiland dir. Was ich bin und habe, soll dein eigen sein, in deine Hände schließe fest mich ein. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Wollest mich bewahren, wenn der Satan droht, du bist der Retter, Herr von Sünd und Tod. In der Nacht dunkel leuchte mir als Stern, Herr, bleibe bei mir, sei mir niemals fern. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Bald wird uns leuchten Gottes ewiges Licht, freue dich Seele und verzage nicht. Lass die Klagen schweigen, wenn das Lied erschaut, fröhlichen Glaubens, unser Herr kommt bald. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not.